putem oferi o calificare a lucrătorilor care nu au certificarea necesară în vederea obținerii acesteia și pentru a o practica promova de la lucrător necalificat la lucrător calificat și ne adresăm de asemenea și lucrătorilor care au o calificare, dar nu mai este cea căutată pe piața muncii și atunci poate să-și facă foarte bine aceste cursuri. Aveți adresele noastre de contact pe slide, de asemenea și în mapele proiectului și vă așteptăm cu drag ca să punem umăr la umăr, astfel încât acest proiect să se desfășoare cu succes. Vă mulțumesc! Observat, oferim și bani. Important este să veniți, să vă calificați, să vă recalificați în meserii de care, cu siguranță, domeniul construcțiilor are nevoie. Înainte de a lansa sesiunea de întrebări și răspunsuri, aș dori să o invit pe doamna colega mea, Neghi Ioncioiu, să meargă la masă pentru semnarea protocolelor de colaborare în vederea formării rețelei de parteneriat la nivel local, în vederea facilitării participării angajaților la programe de formare profesională continuă. Momentan și-a exprimat dorința un număr de 7 entități de a semna acest parteneriat de colaborare. Evident, lista rămâne deschisă în continuare. Am să invit pe cei care și-au manifestat dorința să meargă alături de colega mea să semneze acest protocol de colaborare. Astfel, am să rog pe domnul viceprimar de Oltina, domnul Gherghic Ionel, o altă administrație publică, de data aceasta din județul Constanța, este Primăria Municipiului Megidia, este reprezentată de domnul administrator public Mirică Dumitru. Iată că și una dintre companii, respectiv OMV Petrom, este reprezentată de către doamna Glăvan Vasilica, manager de proiect. O altă administrație publică, de data aceasta din județul Tulcea, este reprezentată de către primar, respectiv Primăria Ceamurlia de Jos, prin domnul primar Cârciumaru Mihai. Și societatea civilă și-a manifestat dorința de a semna un asemenea protocol de colaborare cu noi și am să-l invit pe domnul Gheorghinescu Gheorghe, reprezentantul Comisariatului pentru Societatea Civilă Constanța. Precum și pe președintele Centrului pentru Resurse Civice, domnul Cosmin Bârzan.
am să invit în final pe doamna Trașcă Elisabeta, reprezentanta companiei SC Verg SRL. Mulțumim frumos! Iată că deja 7 entități au semnat deja acest protocol de colaborare în vederea formării unei rețele de parteneriat la nivel local. În vederea facilitării participării angajaților la programe de formare profesională continuă. Proiectul lansat astăzi este cel de-al doilea lansat de către Institutul pentru Dezvoltarea Resurselor Umane în mai puțin de 6 luni de zile. Dezvoltarea durabilă prin calificare la standarde europene este un proiect finanțat prin Programul Operațional Sectorial de Dezvoltare a Resurselor Umane. Proiectul vizează formarea de specialiști în domeniul construcțiilor. Astfel vor fi consiliate 300 de persoane care sunt deja angajați în acest domeniu, iar 185 vor beneficia de formare în domenii precum lucrător în structuri pentru construcții, asfaltator, zidar, pietrar, tencuitor sau zugrav, vipsosar, tapetar, vopsitor.